Bună dimineața! Astăzi a avut loc ședința ordinară a conducerii de vârf a țării. Am discutat mai multe subiecte care țin de situația din țară. Eu vreau să mă opresc la câteva. Primul, tradițional, este situația COVID. Cunoașteți că avem o situație destul de, nu simplă, destul de multe cazuri sunt înregistrate, cu toate că ultima săptămână, săptămâna trecută, avem o dinamică care demonstrează o scădere cu 1,3% a cazurilor înregistrate în Republica Moldova. Săptămâna trecută am avut 2998 de cazuri. Rata de contagiozitate este de 1,05, care de asemenea s-a micșorat față de săptămâna precedentă. Am discutat astăzi despre deschiderea grădiniților și școlilor și am decis să propunem Comisiei Sănătate Publică ca totuși să fie claritate și pentru părinți că grădinițele și școlile să fie deschise la 1 septembrie. După cum cunoașteți, marea majoritate a activităților economice au fost deja deschise, practic toate activitățile economice, cu excepție la câteva care țin de distracții, discoteci și așa mai departe, deja sunt deschise și agenții economice activează în Republica Moldova. Al doilea subiect. Am decis să convocăm ședința Consiliului Suprem de Securitate pentru ziua de miercuri. În afară de subiectele tradiționale care țin de furtul miliardului și situația aeroportului, vor fi încă câteva subiecte importante. În primul rând, cred că subiectul cel mai important, primul, va fi seceta și situația din agricultură, pentru că considerăm că acest subiect ține de securitatea națională, securitatea statului, securitatea alimentară a statului. De asemenea, vom discuta și situația legată de COVID. Vedem care este dinamica. Vreau, în calitate de președinte al Consiliului Suprem de Securitate, colegii de guvern, să ne informeze pe toți cum suntem pregătiți, ținând cont de mai multe dinamici din regiune pentru perioada următoare, din luna septembrie, octombrie și așa mai departe. Al treilea subiect despre care vreau să vă informez este vizita la Moscova. Cunoașteți, săptămâna precedentă am avut o vizită de lucru la Moscova în Federația Rusă, unde am discutat mai multe subiecte. Câteva decizii importante care au fost discutate și luate sunt următoarele. Creditul pentru susținerea bugetului, cele circa 4 miliarde de lei, săptămâna curentă va avea loc deja contactul și începerea renegocierii acestui acord de credit, contactul între Guvernul Republicii Moldova și Guvernul Federației Rusă. Sper că în următoarele zile reprezentanții acestor două guverne vor începe renegocierea acestui acord de credit. Al doilea subiect important care l-am abordat ține de suportul pentru agricultură. Eu am anunțat și anterior că m-am adresat oficial către conducerea Federației Ruse pentru a obține un ajutor umanitar în formă de motorină, pentru că această motorină să fie repartizată gratis agricultorilor din Republica Moldova, este vorba de 40-50 de mii de tone de motorină. Sper foarte mult că acest subiect în timp apropiat va fi final discutat și aprobat decizia finală din partea autorităților Federației Ruse. Ne-am dorit ca acest suport pentru agricultori să vină cât mai repede. Al treilea subiect discutat la Moscova ține de autorizațiile pentru transport. Este vorba de transportarea mărfurilor cu autocamioanele înregistrate în Republica Moldova. Aceste autorizații se finalizează acum în parcursul următoarelor zile și am abordat și s-a decis că o parte din autorizații care era pentru trimestrul 4 vor fi repartizate acum pentru ca exportatorii din Republica Moldova să poată exporta mărfurile produse la noi în țară pe piața Federației Ruse. În acest sens vreau să menționez că comerțul cu produse agroalimentare în primele 5 luni ale anului curent au crescut cu 20% în relație cu Federația Rusă. Aceasta se datorează în primul rând facilităților pe care ne le oferă Federația Rusă, mă refer la exportul fără taxe pe principalele produse agroalimentare, lucru care l-am convenit cu președintele Federației Rusiei câțiva ani în urmă și vreau să vă spun că această decizie dă efect pozitiv pentru agricultorii din Republica Moldova.
care, după cum am menționat anterior, economisesc anual 200-300 milioane de lei, deoarece nu achită taxele la intrarea în Federația Rusă. Vreau să spun că pentru primele 5 luni ale anului curent, exportatorii din Republica Moldova, deja, datorită acestor facilități, au economisit 150 de milioane de lei. Al patrulea subiect. Situația din agricultură. După cum am menționat, avem o secetă fără precedent. Și agricultorii, într-adevăr, se ciocnesc cu cea mai mare problemă din ultimii ani, de la momentul independenței țării noastre. Cunoașteți că Guvernul Republicii Moldova a decis să acorde suport pentru 200.000 de hectare de prima grupă, adică cele care au fost semănate toamnă. Pentru acestea vor fi, și deja a început procesul, evaluarea și așa mai departe, acordate câte 1.000 de lei la hectare. Au fost găsite, depistate cele 200 milioane de lei. Dar acesta este doar primul pas. Pasul următor este vorba de aproape 500.000 de hectare de grupa a doua. Asta e porumbul și floarea sarlă. Se face evaluarea pentru a înțelege cât de afectate sunt aceste 500.000 de hectare din total aproape 1 milion care au fost semănate. Vom găsi surse pentru a ajuta și pe aceștia. Dar trebuie să înțelegem că posibilitățile bugetare sunt destul de reduse. De aceea, astăzi am discutat cu colegii din guvern și am decis să solicităm un credit de urgență de la Banca Mondială pentru a ajuta doar, în special, agricultorii. Există astfel de mecanisme și colegii din guvern, în următoarele zile, vor avea primele contacte cu reprezentanții Băncii Mondiale pentru a discuta acest subiect. Este vorba de un credit de urgență pentru agricultori. Noi trebuie să facem tot posibilul să salvăm agricultorii. Dacă noi ajutăm acum, în următoarele luni, mulți dintre ei nu vor supraviețui până la sfârșitul anului. Deci, chiar dacă va fi necesar să luăm un credit în afara țării, vom lua pentru a ajuta agricultura. Al cincilea subiect. Vreau să comentez decizia Curții Constituționale săptămâna trecută. În primul rând, vreau să salut această decizie. O consider întârziată, dar necesară. Câteva lucruri importante în această decizie. Primul lucru. Președintele țării nu poate fi suspendat pe 5 minute și transmise competențele speakerului sau premierului, așa cum se făcea în timpul lui Plahotniuc. Vă aduceți aminte. Chiar în această sală, de mai multe ori, am declarat că ceea ce s-a întâmplat în anii 2017-2018 a fost un lucru ilegal. Când președintele țării, prin decizia Curții Constituționale, a fost suspendat temporar pentru a permite cuiva să semneze decret în locul lui. Curtea Constituțională, în sfârșit, prin decizia sa, a pus punct în acest subiect. Întârziat de ce? Pentru că Comisia de la Veneția despre acest lucru a spus încă în luna iunie-iulie anul trecut. Dar important că acest lucru este clar în această decizie de săptămâna trecută. Al doilea lucru important, în ceea ce ține de înaintarea candidaturii primului ministru. Aici Curtea a spus un lucru foarte important. Majoritatea parlamentară formalizată poate înainta o candidatură care președintele ar trebui să o accepte. Ce înseamnă majoritate parlamentară formalizată? Conform regulamentului Parlamentului, legislației în vigoare, majoritatea parlamentară se anunță la ședința Parlamentului. Nu semnarea 51 deputați în cabinet, nu știu la cine, pentru o candidatură la funcția de prim-ministru. Se anunță în ședința Parlamentului. Eu cred că în acest Parlament, o astfel de majoritate formalizată în ședința Parlamentului, fără participarea noastră, practic este imposibil. Tot Curtea Constituțională a specificat încă un lucru, că președintele țării, dacă nu acceptă această candidatură, atunci se începe procedura constituțională. Ce înseamnă lucrul ăsta? 67 de deputați trebuie să voteze pentru suspendarea președintelui. În acest Parlament nicio șansă. Dar chiar dacă se întâmplă acest lucru, peste 30 de zile trebuie să aibă loc referendum la care trebuie să voteze pentru demisia președintelui cu cel puțin plus un vot față de numărul de voturi care a votat pentru președinte 4 ani în urmă.
Adică 836.000 de oameni. Ceea ce, de asemenea, este imposibil în această situație. Deci, salut decizia Curții Constituționale, întârziată, dar necesară. Și ultima, ceea ce vreau să mă adresez cetățenilor, stimați concetățenii, pofida situației foarte dificile și cred că este un an record cu mai multe probleme pentru Republica Moldova și nu doar pentru Republica Moldova. COVID, secetă, criză politică. Vreau să vă asigur că guvernul, conducerea țării, va menține stabilitatea bugetară. Salariile, pensiile se achită la timp, toate programele lansate de infrastructură, construcția drumurilor, 70-80% deja se construiesc, unde au fost finalizate. Toate angajamentele sunt și vor fi respectate. Aceasta am vrut să vă spun. Săptămâna aceasta ne mai vedem. Încă o dată, Consiliul Suprem de Securitate, miercuri, vor fi mai multe decizii importante. Vă mulțumesc, o zi bună!